că mi-am făcut deja siesta. Dar pot să zic că bună viața, suflete luminoase. Și bine ne aflăm. Bine ne aflăm. Bine suntem, atât. Ca și introducere. Ce avem noi aici? Avem, cred că se știe deja, am zis că gata cu porumbul, când trece sezonul, trecem la nuci. O să stăm, o să spargem nuci și o să ne distrăm. Da. Ce căutăm noi aici? Ce căutăm noi aici? Păi acum ne învârtim, cum ne învârtim, ajungem lângă pădure și râu. Da, ne cheamă. Și e foarte tare că suntem efectiv înconjurați de pădure. Da. Păi, uite că avem o chestiune se întâmplă aici. Avem un retreat, l-am stabilit deja, poate unii din voi știți, poate alții sunteți deja aici sau aproape să fiți aici. Unii sunt pe drum, unii nu dorm la noapte, că știu că mâine dimineață pleacă spre noi. Și o să avem aici 2-3 zile intense, foarte multe trăiri, foarte multe activități, foarte multe conștientizări, foarte multe eliberări. O să vedem pe urmă. Momentan, poate o să reușim să montăm un videoclip cu secvențe din retreat, ce se întâmplă aici, cum arată un eveniment de-al nostru, ce se întâmplă la el, ce facem și cum se râde după. Că întâi se plânge. Cum ți se lărgește zâmbetul după, ca și Joker o să fie. În timpul retreat-ului levitezi, ies toți monștri, știi? Ies toți monștri și toate umbrele te înconjoară și zici, unde sunt eu? Care sunt eu? Și cabana aici, pensiunea unde stăm. Ana Cabana. Ana Cabana, ia spune-ne tu despre ea, că știi mai Ana multe. Cabana, știu Eu doar mult. sunt aici. Da, și eu de unde știu, dar n-am construit-o eu. Ana Cabana este un loc magic. Câineni se cheamă, Vâlcea. Am traversat jumătate de lume ca să ajungem aici. De la Sibiu, să zic, nu-mi dau seama, cât vreo 40 de kilometri, da. Este cabana unui suflet trezit, unui suflet foarte drag nouă, care suflet acum un an ne-a tot bătut la cap. Haideți! Și am venit neștiind unde mergem. Am văzut o poză cu cabana, dar ea a povestit cât de izolat și cât de liniște și câtă energie benefică e aici, încât ne-a convins și am venit. Vă recomandăm Ana Cabana cu drag. Poate o să punem un link să vedeți. Camerele sunt superbe. Apa e de vis, noaptea. Nu doar râu și... Apa pe care o beți aici la Ana Cabana e direct din râu. E apă vie. E direct din râu. E bună de băut, e extraordinară sau nu e nimica. Mâncarea la fel e... Da. Acum nu zic veniți pentru mâncare, dar mâncarea e... Da. Dar faptul că ești în natură și uite, eu o să tac și o să auziți doar râul și câteva păsărele. Și acum o să se audă o fanfară O fanfară militară. Nimeni nu trece pe aici, nimeni nu... Una dintre participante care a venit din Belgia și îi suntem recunoscători, avem mai mulți participanți din țări străine care trec prin tot felul de aventuri ca să străbată până aici țările și mările ca să ajungă aici. Una dintre participante
a zburat pe Cluj și de la Cluj a venit a închiriat o mașină, a luat un taxi până la Sibiu și a zis să o ducă mai departe și a zis că nu poate, dar plasează unui taxiu care e socrusul și taximetristul s-a speriat când a văzut că ajunge în pustietate și e atât de... Nu vă faceți griji pentru că nu e greu de găsit, doar că e la 2 km după Mănăstirea Boia, mergeți drept înainte, doar că drumul e de țară și s-ar putea mașina să se sperie sau șoferul de taxi. Dar nu e nimic să nu puteți, și noi am venit cu o mașină joasă, normală, e în regulă, puteți să veniți liniștiți. Vă recomandăm pentru copii extraordinari. Ana Cabana are și o trambulină pe care am testat-o amândoi. Are o curte superbă, o să vedeți în imaginile filmate. De ce vă recomandăm locul ăsta? Pentru că are o energie specială și pentru că este un loc în care noi vă sugerăm să veniți să vă regăsiți. Pentru că bucăți din sufletul vostru tânjesc după conexiunea cu sursa și sursa înseamnă și natură. Prețurile sunt foarte accesibile, sunt suficiente camere, recomand pentru familii, recomand pentru oameni spirituali, recomand pentru oameni normali care vor să fugă de aglomerație. Este un loc în care îți vine să taci. Și e fantastic că e așa, pentru că retreat-ul nostru se numește Brief of Silence, respirația tăcerii, și o să se tacă. Mâncăm? Ca să știu. Cine vrea. Eu vreau. Aș mai adăuga aici că, într-un sens, poate fugim de aglomerație și credem că o să ajungem într-un spațiu liniștit în natură, departe de haosul modern și comercial, industrial, stuff. Și să ne dăm seama că, de fapt, nu era neapărat aia cauza, faptul că ne aflam în acel mediu, ci e o chestie interioară. Și ne dăm seama că nu ne-a afectat atât de mult mediul, cât ne afectează condiția noastră interioară, programele, tiparele mentale, gălăgia interioară, mai bine zis, decât cea din exterior. Eu am făcut astfel încât să mă împac, știi, cu gălăgia din exterior, să mă aduc într-o stare să lucrez cu mine, să caut metode, să experimentez tot felul de chestii, până am ajuns să nu mă mai deranjeze că sunt lângă unii care înjură, sau lângă unii care fac gălăgie, sau lângă unii care sunt pur și simplu într-o vibrație joasă. Evident, nu zic că aș sta o perioadă îndelungată, pentru că nu văd de ce, dar dacă sunt în trecere sau dacă stau câteva zile într-un oraș sau pot să fac astfel încât să fie liniște în interiorul meu. Și cred că asta e cheia, să găsești zenul, indiferent de mediu. Meditația în sine, după părerea mea, e de măestrit în cele mai provocatoare și dificile locuri în care poți să meditezi. Pentru că în natură, în pădure, să zicem că e mai simplu. Dar când te întorci în oraș, o să uiți ce e meditație. Pentru că nimic din jur nu o să-ți confirme sau nu o să-ți aducă aminte de meditație, de stare meditativă. Așa că ceva de genul aș adăuga eu, sincer. Și mâncați o nucă, că sunt proaspete. Mamă, cum sunt. Eu personal vă recomand un detox de ăsta, cum facem noi acum în weekend. Un detox periodic de tot ce înseamnă toxinele alea, sau cum le cheamă din oraș.
le mană mașinile. Cum se cheamă în română? Noxe. Noxe. Gaze, poluanți, cum vrei tu. Și de noxele din alimentația sau din alimentele din oraș. Aici totul e bio. Ana Cabana. Mihaela, proprietara, are solar cu roșiile ei, are de asemenea posibilitatea de unde am luat și noi nucile și legumele și fructele, are posibilitatea să achiziționeze mâncare bio, deci totul e bio aici. Fuge nuca. Fuge nuca. Păi da, fuge, că piatra asta e strâmbă. E o oportunitate foarte bună să te deconectezi ca să te reconectezi. If you know what I mean. Da. Totuși, aș putea spune că nu e neapărat locul. Poate sunt mulți oameni care ar vrea să ajungă la un retreat de-al nostru, de-al altora, de oriunde. Și pur și simplu nu se aliniază, nu reușesc, nu au condiția, dispoziția, nu le permite jobul, familia sau orice altceva să meargă la un retreat. Și astfel pot să ajungă în situația în care să amâne vindecarea personală, să amâne detoxifierea personală, să amâne reconectarea cu sursa, cu sufletul, cu ceva mai profund, ceva mai măreț decât ceea ce vedem la fiecare pas. În contextul ăsta aș putea să încurajez, să sugerez că nu e neapărat o chestiune care să fie necesar să aibă loc într-un retreat, într-un spațiu, într-un eveniment organizat. Personal, eu am făcut chestia asta în propriul spațiu, mi-am făcut ca un fel de centru de retreat. Și efectiv, n-am fost la niciun retreat până în momentul ăla în care am simțit că e momentul să mă repoziționez, să mă recentrez, să devin odată pentru totdeauna sau măcar pentru o perioadă. Nu știam la momentul ăla. Să devin ceea ce sunt de fapt cu adevărat, să mă realiniez cu ce sunt cu adevărat și să ajung să trăiesc viața pe care o merit, pe care mi-o doresc, pe care simt că ar trebui să o trăiesc, știi? Și mi-am setat, e dificil, nu zic nu, e mult mai dificil pentru că dacă nu ai disciplină, autodisciplină, te lupți cu tine foarte mult timp până să ajungi să poți să îndeplinești acele condiții ce presupun un spațiu similar celui dintr-un retreat. Să nu mănânci aia, să nu bei aia, să nu consumi aia, să nu faci aia, să nu faci cealaltă, să faci asta, să nu faci aia. Stai că dragii noștri participanți care urmează să ajungă mâine n-au primit vestea mai mare, știi? Adică le-am scris că la noi nu se consumă alcool, nu se consumă zahăr, nu se consumă carne, dar e o chestie despre care o să vorbim ce nu se mai consumă. Că tot un fel de consumare se cheamă. Dacă se consumă ceva. Da. Iartă-mă că te-am întrebat. Te-am iertat. Mă bucur. Ce să fac, să nu te iert? Nu, te mănânci o Îmi nucă. fac mie rău dacă nu te iert, altfel nu te iertam. Ai. Și uite cum mănânc eu o nucă, din cauza asta o mănânc. Deci mereu când ai mâncat mânuci, ai mâncat din cauza asta. Din cauza că m-ai iertat, am zis, mamă, m-ai iertat. Asta înseamnă că e necesar să mănânc o nucă. Ok. Așa. Zine. Așa că e o chestiune pe care poți să faci și singur și alături de alți oameni sau într-un spațiu dedicat acestui proces spiritual, acestui proces de realiniere a sufletului. Aș zice, eu chiar voiam să merg într-un centru atunci, dar pur și simplu nu s-a întâmplat și
am zis că nu mai caut, nu mai stau să pierd vremea, mă apuc eu în ritmul meu, după cum știu și simt. Apropo de centru în care vrei să mergi tu, foarte interesant, că eu n-am căutat să merg și am aterizat în centrul ăla. Adică astăzi era ceva de genul, astăzi habar n-am încotro și a doua zi aveam deja biletul de avion și zburam deja spre India. Și dacă îmi zicea cineva cu o săptămână înainte că o să fac chestia asta, deci nu, ziceam nu, n-am cum, mă duc de nebună singură în India, n-am cum. Și legat de chestia asta, mai aveai ceva de spus? Iartă-mă. Stai să scot pietroiul de sub fund. Vezi? Mai bine fără piatră. Parcă mai bine pe piatră direct. Da, mai bine Pe piatră direct. pe piatră de pământ. Da, e doar denivelarea. Da, ce ar mai fi fost de spus? Vorbeam de centru, că tu ai zis că ai căutat să mergi în centru, nu ți-a ieșit și ai căutat după aceea personal să-ți formezi propriul centru. Da. Am cam înțeles ce presupune și am înțeles că mare parte, aș zice, în jur de 80-90% e autodisciplina. Să creezi cu tine o relație ca de maestru-student, într-un sens. Ia uite cum e creierul. Adică partea conștientă din tine, conștiința superioară, să fie ca și maestru, iar ego-ul sau conștiința inferioară să fie studentul. Și na. La mine personal a durat vreo 6 luni, cred. Un proces intens de disciplinare interioară, de schimbare de obiceiuri, de abstinență de la o grămadă de stimuli și de obiceiuri toxice care nu îmi serveau și mă țineau într-o vibrație joasă. Și după ce treci prin procesul ăsta, nu o să-ți mai vină să apelezi la acele vechi obiceiuri nocive care nu-ți servesc și care te țineau într-o vibrație joasă, pentru că ajungi să trăiești pe propria piele cât de bine se simte să trăiești în armonie cu natura, să mănânci numai hrană vie, organică, să respecti natura și legile universului și ale creației și să mergi după ele, pentru că ți-ai dat seama că n-ai cum să o iei pe scurtătură, să mergi, să o înconjori sau să... Eu nu. N-ai cum să opui, adică ai cum să opui rezistență, dar cu siguranță nu o să se simtă bine. Nu? Vrei să adaug ceva? După părerea mea proprie și personală, o să iau step by step. Adevărat, poți să treci prin procesul unui retreat, că retreat înseamnă retragere, te retragi în interior. Poți să treci printr-un procesul unui retreat și de unul singur. Doar că ce am observat eu, noi ăștia din primul val, de am și venit aici pe planeta asta, să preluăm, noi am făcut munca de jos, valul 2 și valul 3 care urmează să vină, sunt mai norocoși, n-au trecut prin atâtea prin câte am trecut noi. Noi am ales să ne vindecăm singuri, tocmai pentru că noi eram cei care le arătam celor din valul 2
valul 3 nu o să aibă nevoie de vindecare. Le arătăm celor din valul 2 cum am făcut noi. Nu îi obligăm să facă ca noi sau doar le spunem cum am trecut noi prin procesul ăsta. Dar poți să faci chestia asta singur sau poți să faci un grup sau într-un eveniment în care de dimineața până seara lucrezi cu tine și vindecarea și curățarea e mult mai rapidă. Pe vremea când noi ne-am trezit, nu prea erau retreat-uri, nu prea erau terapeuți, nu prea erau nimic, doar psihiatri. Erau doar psihiatri și nu puteai să le spui. Vreau să aleg calea sufletului. Eu. Pentru că te făceau bipolar. Din punctul meu de vedere, un asemenea eveniment te poate propulsa mult mai repede decât munca interioară o faci în acel eveniment totul. Numai că o faci 3 zile focusat numai pe aia. Pe când acasă, ca să zic așa, dacă mai ai și un job, se cheamă că faci muncă interioară, dar poate că nu faci. Noi le-am făcut oamenilor un program de genul de la 8 dimineața până la 11 jumătate seara, cu câteva pauze mici, doar de să mănânce o nucă și un strugure cu tot cu vița de vie tăiată de la Bio. Altceva n-au de făcut decât să se focuseze și o să aibă tot felul de teme și chestii de făcut. Doar Nici nu primesc parola de la Wi-Fi. Nu primesc nimica. Oricum aici nu există semnal. Există Wi-Fi, chiar 5. Dar nu există semnal. Așa că dacă veniți să faceți un curs de hacking. De hacking, nu e locul potrivit. După părerea mea, un astfel de eveniment îți poate accelera vindecarea și why not? Adică nu e obligatoriu să treci prin procesul ăsta 3 ani când poți să îl accelerezi. Cu cât o faci mai repede, cu atâta vei fi mai echilibrat, mai fericit, mai liniștit, mai în acceptare, mai în lumină, mai în conexiune, mai aproape de sursă. Tu ai zis la un moment dat că dacă nu îți permiți, dacă nu... Adevărat, sunt retreat-uri, aș fi subiectivă dacă aș povesti acum de ale noastre, dar sunt retreat-uri în care sunt niște prețuri fantastice. Chiar zilele trecute, nici n-am apucat să-ți spun, văzusem cineva pe Facebook m-a invitat la un retreat. Și era fix în weekendul ăsta, știi? Și am vrut să-i scriu, really? Am vrut să-i scriu, sorry, nu pot că sunt la retreat-ul meu. Și costa 1000 de euro, sunt și cu 1000 de euro, costa 1000 de lei, costa 3000 de lei în condițiile în care cazarea nu putea să fie mai mult de 500. Și mâncarea, Doamne, cât putea să fie? 500, hai să zic, nu știu ce. Într-adevăr, sunt niște prețuri fantastice, dar căutați că sunt oameni așa nebuni ca noi și care nu fac chestia asta pentru bani și puteți să, dacă vreți, că mai e și o chestie, să vrei. Iar dacă nu reușești să ajungi în un retreat, căci și noi, ca să zic așa, am pierdut câțiva oameni pe drum de acolo o lună de când organizăm, efectiv n-au mai putut, nu știu ce la muncă, nu știu ce, n-au avut cu cine, cuplu care n-a reușit să, nu știu ce s-a întâmplat cu bona, n-au mai avut cu cine să lase copii și așa mai departe. Dacă intervin piedici, după părerea mea proprie și personală, și nu reușiți să rezolvați lucrurile în așa fel încât să fiți prezenți, sunt două posibilități. 1. E un test. Vrei cu adevărat să faci chestia asta? Că dacă vrei cu adevărat să faci chestia asta, găsești o modalitate. Apropo de Florentina care a venit din capul Belgiei și s-a trezit fără semnal în aeroport, fără nimic, fără mașină, era pustiu, nu era nimeni în aeroport, era noapte, nu era nimeni, știi, ceva de genul ăsta și nu știa cum să ajungă la noi. Și nu s-a lăsat, a zis, mă duc pe jos și tot mă duc, știi? Adică
Și când s-a hotărât că nu se lasă, i s-au rezolvat lucrurile, a apărut și mașina, a apărut și tot, știi? Ideea este că sunt două posibilități, cum am zis. Fie e un test, vrei cu adevărat să te vindeci, că îți spune piedică, cine nu mai contează, fie nu ești pregătit. Sufletul tău, tu te cochetezi cu vindecarea, poate că sună interesant, dar nu ești pregătit încă să participi la asemenea evenimente pentru că nu vrei încă, cum zic eu, cu fiecare celulă a ființei tale. Adică dacă intuiția, care e vocea sinelui înalt, nu zice nu, eu mă duc fie ce-o fi, înseamnă că sună ciudat, dar poate să fie dorința ego-ului. Ca să-ți fie mai bine, căci ți-e frică să nu mai suferi în continuare. Dacă te gândești să te duci la un retreat ca să scapi de suferință, nu te duci. Las-o așa, oricum nu știu dacă o să te lase sufletul să te duci. Îți pune piedici. Dar dacă te duci cu adevărat să afli cine ești, să-ți elevezi sufletul, să curezi toate programele și blocajele și e cazul, ești în momentul în care e necesar să faci chestia asta, să leagă lucrurile fantastice. Eu. Și ziceai tu, adică ziceam noi la un moment, mai vrei să spui ceva de Ana Cabana și de retreat-uri? În orice caz, oameni buni, noi vă recomandăm acest loc cu mare drag. Păi n-ai așteptat să răspund, știi? I'm sorry. Nu răspund așa de o secundă pe alta. Da, apreciez recomandarea ta și o înțeleg. Cum ai zis și tu, ideal, și părerea mea la fel, ideal ar fi să fie acest proces spiritual, această renaștere, să aibă loc într-un spațiu, cum am zis, dedicat acestei chestii, pentru că sunt mulți oameni care poate au condițiile și aș putea să facă chestia asta în timpul liber de unii singuri, dar nu știu exact ce să facă și cum. Și se poate întâmpla într-adevăr să faci mai mult rău decât bine, pentru că e foarte multă informație greșită când vine vorba de spiritualitate, vindecare. Sunt multe chestiuni New Age, cum s-ar numi, poate, care poate au o latură spirituală, dar nu se vorbește despre efecte secundare, nu se vorbește când se face chestia aia, în ce condiții și cum să te pregătești pentru anumite chestii, ca și, nu știu, o ceremonie de ayahuasca, să zicem. Aia chiar nu prea poți să o faci de unul singur. Poți, dar nu să te ajute cu nimic, părerea mea, dacă ești inițiat și vrei să treci prin experiența aia. De preferat să știi ce e de făcut sau dacă nu știi, du-te la cineva care știe și o să-ți facă un program specific ție a ceea ce tu ai de făcut cu tine. Și poate vezi un anunț, o reclamă, ceva, un retreat. Dacă te încântă foarte mult, dacă simți că e momentul, că acela e evenimentul, aceia sunt oamenii alături de care vrei să aibă loc acest eveniment interior al tău, go for it. Înregistrează-te și restul depinde de tine. Cam atât eu pe retreat-uri, cred. Te întrebasem dacă vrei să mai spui ceva despre Ana Cabana. Ana Cabana? Păi... Câtă liniște era azi noapte. Așa-i? Yep. Cred că am zis cam ce se poate face aici.
ce se găsește, cum se prezintă, nu știu, doar poate cu recunoștință Mihaelei pentru această oportunitate și pentru bunăvoința sufletului ei că se întâmplă chestia asta aici și acum. Îi mulțumim și Irinei că ne-a adus. Că noi suntem... Mașina noastră se cheamă Perpedes Lamborghini. A traversat iarăși mările și țările să ne ia cu bagaje, cu instrumente, cu... Avea și programe. Hai la țărani, unde-s nucile, unde-i vița de vie să culegem struguri. Da, admirabil. Două suflete minunate. Ziceam că noi facem o chestie de obicei în evenimentele noastre, și cele online și cele fizice, cu ghilimelele de rigoare, interzicem oamenilor, le sugerăm oamenilor, le recomandăm oamenilor să nu consume niște lucruri. Cred că se subînțelege de ce, sau poate eu pun întrebarea și tu răspunzi. De ce să nu consume alcool? Ok. Păi după cum am mai vorbit, unul din efectele alcoolului asupra organismului uman este că îți estompează conștiința, îți micșorează nivelul de conștiință și într-un retreat, într-un eveniment unde are loc o vindecare, e esențial ca și conștiința ta să fie intactă și 100% prezentă acolo. Doi la mână, na, e o travă pentru suflet. Sau trei la mână, nemai fiind atât de în gardă și pierzându-ți accesul la propria conștiință pe o perioadă determinată, prin faptul că ești alături de noi sau alături de alții și faci acele exerciții, e foarte posibil să pleci cu entități inferioare atașate de tine. Adică... Asta dacă nu le ai deja. Da. Și de fapt ai fi putut să scapi de ele, dar... Dacă ești consumator de alcool, 99-95% să zic, deja ai o entitate atașată cel puțin. 99,99 aș merge. Ok. Demonul care controlează sufletele prin intermediul alcoolului este, din punctul meu de vedere, cel mai șmecher. Dar despre asta o să mai povestim. De ce nu avem voie zahăr? Păi, la un nivel mai fiziologic, poate că știm cu toții că zahărul te agită și dacă vrei să intri într-o stare meditativă sau să faci un exercițiu și să nu-ți facă mintea probleme, gândurile, ideal ar fi să consumi doar alimente neprocesate. Că mănânci zahărul dintr-o banană, tu nu mănânci zahărul, tu mănânci banana sau nu se pune. Dar știm deja, poate, despre conexiunea dintre tractul intestinal și minte, creier, toate căile neuronale, tot sistemul nervos care se activează și e influențat de către tractul intestinal și ce se întâmplă acolo.
în momentul în care punem zahăr în organism, se activează tot ce n-am vrea să se activeze în momentul în care vrem să scăpăm de gânduri, de mintea care nu mai tace, de toate vocile alea din capul nostru. Ca să accesezi o stare meditativă, e necesar să îți scazi frecvența, într-un sens, ritmul. Și prin faptul că mănânci zahăr, după cum știm poate toți, cel mai probabil, ritmul nostru devine foarte agitat, accelerat. În momentul în care consumăm zahăr și pulsul implicit crește, ceea ce o să ne prevină din a intra într-o relaxare de aia profundă ca să putem să accesăm starea Theta, eventual și Gamma pe urmă. Așa că e pur și simplu o barieră, o piedică, asta la un nivel fiziologic. Da, și la un nivel mai subtil se leagă ce spui tu, știi, și la nivel mai subtil. Eu cred că am spus într-unul dintre clipurile mele individuale despre moartea albă și era și zahărul acolo. Ideea este că dacă luăm, că am zis că luăm regulile noastre de eveniment. Dacă luăm regulile noastre de eveniment, noi am exclus zahărul pentru că pentru că la noi, să o iau altcumva, pentru că la noi în eveniment are loc un detox și la nivel de organe. Pentru că noi lucrăm pe toate planurile, pe toate corpurile. N-ai cum altfel, pentru că sunt interconectate și influențează unul pe celălalt. Da. Și noi lucrăm pe toate planurile, zahărul, adică ai pleca cu corpul fizic nerezolvat. Ți-ai rezolvat celelalte corpuri, dar corpul fizic nu e rezolvat. Ar zice la prima mână, dar nu e așa. Ai venit degeaba. Da, e ca și sfatul medicului, nu poți să slăbești din cauza că alimentație și atât. Dacă vrei să slăbești, schimbă-ți dieta și atât. Nu e adevărat. Nu e doar dieta, nu e doar planul fizic, sunt mult mai multe dimensiuni. Dimensiunea mentală, emoțională, bineînțeles, astea sunt influențele majore. Poate să nici nu fie atâta efort fizic de făcut la a schimba alimentația, cât e la a-ți reprograma subconștientul, a-ți vindeca traumele, emoțiile și slăbitul în sine să vină natural. Evident, nu poți să mănânci junk food și să aștepți să slăbești. Da. Da, deci noi lucrăm pe cele 6 corpuri și dacă nu luăm în calcul și corpul fizic, nu pleci la fel de murdar, cu ghilimelele de rigoare, cum ai venit. Adică, din punctul meu de vedere, un eveniment de terapie e necesar să includă, adică suntem atenți, locul unde e acel eveniment e foarte important, energia locului. Unii dintre voi poate știți că noi am avut evenimente și în peșteră. Energia locului. Orice peșteră. Am vorbit de des despre asta, cred că ne cheamă. Cred că e necesar să mai facem un eveniment acolo. Locul e foarte important. E foarte important locul, pentru că e necesar pentru a coborî în interior, e necesar să te deconectezi de la exterior. Faptul că noi nu avem semnal aici, nu putem să sunăm, mi se pare fantastic. Da. Pentru că unul dintre reguli la noi este fără telefon. Dacă vrei să le spui copiilor seara, noapte bună, sau să întrebi soțul dacă e bine sau eu știu ce, e în regulă, nu e grav, știi, sau așa. Dar nu se stă pe telefon. Bine, nici n-au când să stea pe telefon, ca să zic așa. Altă regulă. Ce regulă? Zahăr, calme. Aia se înțelege de ce.
Pe scurt, carne, na. Carne egal traume implicit, n-ai cum să nu când mănânci carne. Și noi venim aici ca să ne eliberăm de traume, să ne vindecăm. Nu să le alimentăm. Da, ar fi absurd și contradictoriu să servim carne și să îi punem la respirație pe oameni. Da. Respiră și dă afară Bă, carnea micul, pe care dă ai mâncat. micul afară. Da. Scoate micul, știi, și râgâia mic în timp ce respiră. Sau o bere și, mă scuzați, am ras o bere înainte să intru în respirație. Cum ar fi? Da, pentru noi e foarte... Bine, astea nu sunt neapărat că nu ai voie, adică o să stăm noi cu Păi nu au carne oricum. bâta după ei, gen Nu, dacă și-au adus ce faci? ei. Ce faci aici? Ce Numai cauți? dacă și-au adus luda de salam cu ei și o țin în cameră. Da. Adică nu suntem intrusivi sau controlativi. Dar Deși punem preț pe chestia asta, adică ideal ar fi ca toată lumea să respecte chestiile astea, totodată nu e ceva atât de dus la extrem încât să interzicem cu bota, să zic așa. dacă vor să vină cu ruda de salam, e treaba lor. Da, adică cumva e și nivelul ăsta în care îi afectează pe alții la nivel energetic faptul că își face el răul lui, știi? Da. Energia colectivă, despre asta vorbim. Mm, Dar totodată, dacă m-aș pune în postura unuia care pur și simplu n-ar mai putea și ar simți să dea ceva, că e prea mult sevrajul, să zicem, da, m-aș simți foarte prost, în primul rând, pentru că i-aș vedea pe toți cât de stăpâni sunt și cumva m-aș simți cam ca și cum am dat greș sau... Na. Adică ar fi o dezamăgire personală de faptul că am clacat, știi? da. Nu, ideea este că pentru noi carnea este de vibrație joasă și dacă vrei să-ți elevezi sufletul, e necesar să renunți la toată vibrația joasă. N-ai cum să crești în densitate dacă consumi în continuu alimente care îți scad vibrația. Exact. Da. Ce regulă mai avem? Ce se întâmplă cu energia sexuală? Avem cuplul la eveniment și când am dat instrucțiunile participanților și despre ce mâncăm, ce bem și ce facem aici, ei o să afle mâine dimineață. Avem cuplul și nu ne-am gândit înainte la treaba asta. Da, pentru că noi o să sugerăm, nu e ca și cum putem să intervenim în viața conjugală a cuiva, dar noi o să sugerăm să-și focalizeze energia sexuală spre vindecare și să nu o risipească măcar în timpul evenimentului prin camera de la Ana Cabana, că nu știu cum să zic. Și acum vine întrebarea, ce e, mă, nene, cu energia asta sexuală? Care e prost înțeleasă, după părerea mea. Well, ce se întâmplă cu energia sexuală? În primul rând, se creează o nouă viață cu această energie sexuală, adică atât de potentă și esențială e și e fantastică dacă stai să te gândești, știi? La ce poate să dea naștere? La o altă vietate. Vietate? Omul e o vietate? Eu zic că e viu. Nu știu. E viu, da. Și Contractele dintre suflete se pot onora doar prin energia vindecătoare a persoanelor respective. de ce e atât de multă discrepanță în
sau de ce e atât de greșit, într-un sens, felul în care ne folosim de această energie sexuală în ziua de azi, ca și majoritatea speciei umane. Mă refer pentru că o folosim din chakrele inferioare. Asta înseamnă că ne limităm strict la supraviețuire sau plăcere. Nu ne rezumăm la cum folosim, cum alchimizăm această energie sexuală pentru a o folosi în scopuri superioare. Cum putem să ne vindecăm, cum putem să manifestăm, cum putem să... Aici tot la vindecare intră, dar cum putem să lucrăm cu energia Kundalini tot înspre vindecare, bineînțeles, înspre transcendența chakrelor inferioare și a naturii inferioare umane. Na. Suntem condiționați într-un sens prin tot ce se întâmplă în jurul nostru și la toate chestiile la care avem acces și pe internet și pe telefoane sau ce vedem în jur. Foarte multă pornografie, cred că e unul în top ca și conținut, urmărit, gen. Pornografia e cam cel mai căutat conținut și cel mai accesat în ziua de azi. Și exact energia de care avem nevoie ca să ne vindecăm și să ne elevăm sufletul e irosită, constant. E că până nu îți ridici vibrația, până nu urci energia și nu mai operezi din chakrele inferioare și nu mai depinde totul de supraviețuire, de a te reproduce, de a-ți întemeia o familie, de a-ți cauza plăcere, totul o să se schimbe. O să ai ocazia să lucrezi cu această energie sexuală și să observi că e mult mai mult decât sex, practic. Pe lângă asta, cealaltă față a energiei sexuale e energia creativă. Și noi putem să direcționăm acea energie sexuală în activități creative. În artă, spre exemplu, putem să fim creativi, orice presupune a fi creativ. Că scriu, că cânt, că dansez, că construiesc un pod, orice. Și motivul pentru care mulți nu reușesc să își stăpânească această energie sexuală și să o controleze, să nu mai fie controlați de ea, e din cauza că nu își investesc energia integrală în procese creative. Nu își găsesc expresie în procese creative, pur și simplu, și cumva, din experiența și după părerea mea, energia sexuală nu are cum să fie oprită. Cumva se tot recanalizează în interior, se tot regenerează și când devine prea multă, pur și simplu avem impulsul de a o folosi într-un fel sau altul. Și poate e o persoană care ar vrea să abstineze, să intre poate în challenge-ul ăla NoFap, cum se numește, să nu se mai masturbeze, spre exemplu, sau să nu mai aibă acturi sexuale. Well, dacă nu o folosește, dacă se umple paharul și nu e folosită niciun scop, nici scop cuantic, energetic, vindecător, de manifestare sau orice altceva, și nici în scop pământean, primordial, de reproducere sau pur și simplu de a-ți cauza o plăcere de moment, o să, nu ai cum să o controlezi, n-ai cum să o stăpânești. O să faci foc. Da. Cumva o să iasă într-un fel sau altul. Știi, ca și orice emoție care e ținută în interior foarte mult timp și la un moment dat își găsește expresie când te prinde și nu mai poți, deja fierbi, pentru că ai ținut-o atât în interior și o crescut, până e ca și un copac care îți crește în interior și la un moment dat îți ies crengile pe gură, știi? Nu știu dacă e cea mai bună analogie, dar am zis să zic asta, de ce nu?
Și un măr, știi, stă aici, stă să iasă. Asta e situația cu energia creativă în mare, după mine. Dar tu, spune-ne. Tu ai microfonul ascuns, oare se aude? Oare? Poate, vedem. Vedem. Dacă am vorbit degeaba, poate nu era N-ai necesar vorbit degeaba. Degeaba nu există degeaba. Da, undeva s-au dus aceste sunete, frecvențe care au ieșit din gura mea. Exact. Sunt foarte multe de spus despre energia sexuală. După părerea mea, este energia primordială din univers. Creația, că energia creației, creația s-a făcut pe baza acestei energii. Orgasmul, așa cum îl cunoaștem noi în corpul humanoid, e 0,001% din orgasmul cosmic când s-a format creația. E atât de mare ce zic eu acum, ca proporție, ca simțire, ca energie, încât pentru corpurile noastre și pentru mintea noastră e greu să înțelegem ce înseamnă chestia asta. Dar am dat un procent, 0,001%. Nu poți să în proporții să știi din 100% ce înseamnă 0,001%. Această energie care alimentează, știi foarte bine, centrii noștri energetici, este una dintre energiile fără de care nu poți să ieși din Matrix. Ar fi o primă perspectivă. 1. Dacă tu scanalizezi greșit energia sexuală, sufletele din familia ta de sânge, care apar în viața ta sub formă de copii, sufletele alea vin să te ajute, iarăși ai folosit greșit harta. Mă, nene, ce ți-am zis eu? Bă, tată, ce ți-am zis eu, mă, când ai plecat de aici? Nu mai folosi harta asta. Invers. Da, invers. Sufletele folosesc greșit harta și se reîntorc aici. Ieșirea din Matrix este, sau cheia ieșirii din cercul ăsta karmic, din bula asta, din domul ăsta, este chiar 99% se poate realiza datorită energiei sexuale, pe care o folosești în scopuri vindecătoare, nu în scopuri de plăceri pământene. Asta ar fi o primă perspectivă. O altă perspectivă, această energie care în funcție de conștiință și densitatea la care te afli e mai mică sau e mai mare, apropo de regulile pe care le-am vorbit noi, această energie este alimentată de vibrație joasă. Și alea, carnea, alcoolul. Da. Vrei să adaugi ceva? Nu, asta e o chestie pe care am omis-o de partea pământeană. Da. Nu, n-ai omis-o. Am vorbit de asta? Nu, n-am vorbit, dar n-ai omis-o. Toate la momentul divine timing, știi? Da, oricum, dacă nu zic eu o chestie, o zici tu sau inversul. Exact, deci nu e că ai omis tu ceva sau eu ceva. Nu e nimic omis. E o iluzie. Da. Thanks for reminding me. De aici și zice energie. Acest act sexual e schimb de energie. Eu îți transfer ție energia mea, tu îmi transferi mie energia ta. Dar există un dar. Nu știu dacă am zis asta într-un podcast sau am vorbit cu o clientă, nu mi-aduc aminte, dar am senzația că am mai zis măcar o dată chestia asta cândva. Cum se face transferul ăsta de energie? Bărbatul are un stick. Mi-aduce aminte dacă am mai zis chestia asta undeva. Zi. Bărbatul are un stick pe care îl introduce
în locul de stick, cum îi zice la laptop? Jack sau Jack. USB slot. USB slot. Femeia Slot. are un USB slot. Că nu e întâmplător așa. De ce nu au amândoi un USB slot? Sau un știi, stick? Așa, de ce e diferit? Dar știi ce e interesant? Că gen și cablurile sunt male și female Oh, și of foarte course. nice că face analogia asta. No, Știi, nu? Da. Păi, dar nu e întâmplător. Aha. Un cablu se ia după... Masculin și feminin. Da. So, bărbatul are un stick pe care le introduce în jack, cum îi zice ăla? Slot. Slot. În slotul femeii. Sticul ăla, odată introdus în laptop, poate să aibă virus. Programele. Rulează program. Unu, poate să aibă virus. Imediat i-ai luat. Și la propriu și la figurat, știi? Stickul ăsta nu este un stick normal. Stickul ăsta, odată ce au fost descărcate programele, știi că are loc o descărcare energetică în timpul orgasmului. În ăla se descarcă programele. Femeia, odată ce a acceptat să îi se introducă stick-ul, i-a acceptat deja programele. Da. Adică nu mai trebuie să dea accept pe niciunde. E din start. Și o întrebare pe care poate oamenii ar avea-o. Dacă femeia nu a acceptat și evident asta ar fi clasificat ca și viol. Cu clasificat ca și? Viol. A, Adică mai are loc aceeași chestiune în care se ia automat virusul și tot? Și Da. e karma. da. Și e karmă grea. Adică, de obicei, într-un viol, cel care a violat a fost violat. Cred că e una dintre lucrurile, când nu sunt două, omorul și violul. Sunt aceste două acțiuni, de aceste două acțiuni nu scapi ușor. Adică tot același lucru îl experimentezi, știi? Dacă ți-am dat o palmă sau te-am înjurat, poate că data viitoare și tu n-ai zis nimica. Poate că data viitoare o să fii profesorul meu din clasa 4-a care o să mă înjure și să îmi dea palmă și știi? Și eu nu o să pot să zic nimica că n-am voie, că e profesorul. So, e big deal. Tu ai iertat deja ce ți-a zis profesorul din clasa 8-a, nu? Nu mai țin minte ce mi-a zis. Zic și eu ca idee. Da. Dar trauma violului nu e ușor de scos, dar se poate scoate dacă primul pas este acceptarea. Și există terapie de... Sure, pentru orice. Dar e necesar să conștientizezi, noi nu avem voie să dilităm sau să dizolvăm traume dacă n-am vindecat deja 50% din traume. Yep. Așa. Mă întorc un pic la stick. Odată ce tu și atracția asta fizică, by the way, atracția asta fizică este triggerul sufletului. La nivel de corp te referi? Da. Este triggerul sufletului pentru că există un contract important cu acea persoană, altfel nu ai simți atracție pentru... Păi și ok, hai să aduc în discuție probabil toți masculii care sunt foarte afemeiați, care se uită după orice femeie. Nu cred că au contracte cu... Nu. Ăia stau prea mult în vibrații joase și dacă ai o energie sexuală foarte mare, ești healer clar și în loc să realizezi chestia asta și să-ți canalizezi energia pentru a te healui pe tine și pe aceea să-i ajuți pe alții, ori ești consumator clar de băuturi alcoolice și de carne, care îți alimentează energiile joase și demonul energiilor
șeful, comandantul energiilor joase, vrea să-ți bagi stick-ul în cât mai multe laptopuri, pentru că asta îți e o asigurare pentru el că te vei întoarce aici. Da. Sau Deci există stick-ul. și excepții. Da. Ok. Deci, dacă folosești stick-ul cu cap, ai toate șansele să mergi într-o dimensiune superioară și dacă nu folosești stick-ul cu cap, ai toate șansele să vii aici again and again and again and again. Sufletul tău, oricum e infinit, are tot timpul. Nu se grăbește niciunde. Are tot timpul care nu e timp. Da, exact. Și bănuiesc că aceeași chestie o pot spune și despre femei. E, aici că venisem cu un dar. Sofia, atent, mergem mai departe. Cum se întâmplă procesul din altă perspectivă? Femeia primește programele în laptop ale bărbatului pentru că are un contract cu acel suflet. Femeia procesează programele și se manifestă ca laptop, dă rateuri sau nu dă rateuri, se manifestă ca laptop pe baza programelor. Dacă nu-ți mai merge un program pe care l-aveai deja în computer, este pentru că intră în conflict cu programul instalat de pe stick. Dacă ai căpătat virus și ți-a deletat toate documentele au dispărut de acolo, știi? Este că programul ăla care a intrat la tine în laptop era corupt. Well, nu vreau să pară că sunt feministă, dar femeia e ca la cuvă, ca la mașina de spălat. Bărbatul introduce în ea programele, ea le curăță și nu e că le ține în ea, că n-ai cum, faci poc, le scoate. Și ai impresia că ăsta e motivul pentru care femeile se trezesc mai repede Da, decât bărbații, da, la nivel spiritual? da, da. Da, nu uita, vorbim despre energia creației, vorbim despre... aveam o profesoară long time ago, un suflet foarte trezit, foarte bătrân, cu care am făcut un curs interesant și mi-a zis că dacă Dumnezeu ar avea sex, ar fi femeie, clar. Pentru că Dumnezeu e energia creației. Nu e nici femeie, nici bărbat, Da. e clar, dar ar fi clar femeie. De-aia femeile au și rezistența la durere. Pentru că ele sunt făcute, laptopul lor sunt cu punct 2 față de laptopul bărbat. De-aia și femeile nasc. Bărbații ar muri la naștere, ar face infarct de atâta durere, știi? Dar ele, ca și creație, nu e nimic ca să te împănezi, sunt femeie, sunt puternic, aiurea. Tu ești în linia întâi, femeile, sufletele care sunt în corpul de femei, ca să fiu mai precisă, că nu contează corpul la urma urmei, dar sufletele, mai ales în această perioadă, sufletele care au ales să vină în corpul de femei sunt suflete bătrâne și sunt aici pentru că au foarte multă treabă. Și îți dau un exemplu, că chiar astăzi ai zis o chestie interesantă. Uite-te la familie mixte, unde toate femeile sunt trezite și bărbații nu sunt treziți. Au o misiune foarte grea să trezească bărbatul. E hard. Nu e fugi și lasă-l, că nu s-a trezit. Dar rămâi, poate fi, nu? Poate fi, depinde dacă e karmă justificată și atâta, da. Dar e faptul că ai rămas 2 ani lângă el, tu trezită și el netrezit, și pe aceea după 2 ani ai hotărât să-l părăsești, ai hotărât să-ți vezi de calea sufletului, el nu-și dă seama și poate nici tu nu-ți dai seama, dar îl va ajuta enorm ăia 2 ani cât ai mai stat lângă el. De aia în karmă justificată e bine, nu pleca, stai acolo,
știi? Taci și înghite, știi? Mă întorc la stick, nu, mă întorc la cuvă. Și femeia procesează programele pe care bărbatul îi le dă. Cu alte cuvinte, energia pe care bărbatul îi o dă. Și dacă aveți o soție sau o iubită isterică, vedeți ce programe aveți în interior. Pentru că ea nu vi le dă pe ale voastre după sex. Vi le dă în timpul actului. Dar după, la o săptămână, 2, 3, 4, 5, dacă e femeia isterică, vedeți că ea scoate la suprafață, de a zic că e energia creației și o energie destul de importantă. Ai văzut că femeia vorbește mai mult, nu tace, pentru că ea scoate energiile alea, ea e făcută să scoată energiile alea. Ca să zic așa, pe bune, trebuie să le scoată. Da. Știi? Dacă femeia e nemulțumită, vedeți că la voi e problema, că sticul vostru este virusat. Păi și o femeie care, să zicem, nu are contact intim sau nu a mai avut de foarte mult timp și totuși se vede că nu e într-o energie bună. Pe are programele ei. Asta e Deci șmecheria. nu e totul datorită sau din cauza bărbatului. Nu e că e din cauza bărbatului, e că femeia, pe lângă programele ei, deci femeia nu dă programele ei bărbatului, dă energia ei în timpul Deci în cazul în care dintr-o dată devine foarte irascibilă, foarte o femeie nervoasă sau care nu e într-o relație, zici. Nu. Zic în exemplul tău, în povestea ta, Da. te referi că dacă dintr-o dată se schimbă ceva la ea, nu? Da. Nu dacă ceva e acolo de foarte mult timp. Da. Ok. Deci, bărbatul bagă stick în computer și femeia descarcă programele bărbatului. Femeia dă energia ei vindecătoare bărbatului, nu descarcă că ea n-are stick. Programele femeii rămân la femeie și în plus mai ia programele bărbatului. Și o întrebare pe care simt că ți-ar pune mai mulți oameni. Stai că da, Zi. Da? O ții minte? Cred că da. Și acum dau zoom out și mai mult. Dragilor, un bărbat care își descarcă stick-ul și o femeie, e valabil și pentru femeie. La femeie e și mai nasol, dar vreau să zic ca idee. Un bărbat care își descarcă stick-ul cu programe la mai multe laptopuri, se cheamă că intră în cercul karmei colective și afectează 7 generații a femeii respective. Dacă eu am făcut un copil cu un bărbat și nu știu pe cine seamănă, de se comportă așa. Copilul ăla prelua genetic programele bărbatului cu care tu te-ai culcat înainte de a rămâne gravidă, înainte de a te căsători, pentru că rămâne în interiorul nostru ca informație genetică, amprenta energetică a spermei măcar 7 ani. În momentul în care, de-aia în unele religii asta e de admirat, te căsătorești virgină și ai doar un singur bărbat, știi? Da, și la știu că bărbați mulți oameni la nu fel. înțeleg de ce mi se pare absurd. Deci, să luăm step by step. Dacă tu te-ai culcat cu o femeie sau cu un bărbat și peste 5 ani ai cunoscut iubirea vieții tale și femeia sau bărbatul respectiv, femeia a rămas gravidă, tu ai făcut un copil cu bărbatul respectiv și copilul iese, ca să zic așa, ușor diferit. De asta înseamnă karma colectivă. Ușor diferit și nu înțelegi pe cine seamănă și ce-i cu copilul ăsta de zici că nu e al meu. Păi nu e numai al tău. Și dacă unei femei a plăcut viața și în fiecare seară probează câte un stick, ca să zic așa, sau regulat merge în weekend în discotecă și probează câte un stick, ea, desktopul ei va fi la un moment dat atât de plin de programe încât se îmbolnăvește Windows. Yep.
Același lucru e valabil și pentru bărbat. Pentru că sticul lui va fi atât de golit încât se îmbolnăvește sticul lui. Nu știu dacă e clar. Îi se arde sursa. Așa, exact. Nu mai poate fi reformatat ever. Deci nu mai, la un moment dat nu mai funcționează. Trebuie schimbată piesa. Nu, trebuie aruncat Dacă- sticul și cumpărat alt stick. Dacă Nu se arde e. sursa, Nu, deci atunci de sticul, stick. sticul, Ok, mă gândeam la calculator. sticul nu mai funcționează. Gata, e de aruncat. Tai el, îngroapă și ia-ți la revedere de la el pentru că ți-ai bătut joc de el. Știi? Da. Se ducă și stickul ăla până la urmă. Are și el o capacitate. Da. Deci, femeia care are parteneri multipli în același timp, știi că și energie vindecătoare, energie creatoare, dar repet, dacă sunt prea multe programe, ți-e foarte greu. Deci o femeie care e mega zăpăcită, nu iese nimic, e foarte deprimată, este pentru că are prea multe programe de la bărbații din viața ei sau bărbații anteriori. Bărbatul care își împrăștie energia sexuală peste tot, toți bărbații, nu e o boală a bătrâneții, e exclus din punct de vedere fiziologic și spiritual și ca noi să ne îmbolnăvim. Dar toți bărbații care suferă de prostată și-au cam băgat sticul, și-au cam bătut joc de stic. Da. Și l-au cam băgat pe unde... Și toate femeile care au probleme cu ovarele sau boli, da, au cam lăsat pe oricine să introducă sticul. Da, e Și destul de acum- evident, sincer. Și acum... Da, poate, da, nu se... Da, Zic. sorry. Și acum dau zoom out un pic mai mult și pe aceea pui întrebarea. Tu gândește-te că, uite, dau un exemplu, o femeie are un amant, bagă programele în laptopul ei de la amant și de la soț în același timp. Dar energia pe care o emană ea în urma programelor, că energia, ziceam că în timpul actului bărbatul dă din programe și femeia dă din energie. Dar energia pe care o emană în timpul actului cu soțul nu e energia ei. Nu e din iubire, din așa și așa mai departe. Ea emană energia de la amant. Totul e interconectat, e incredibil. De-aia sugerez mai încolo când ajungem ce e de făcut la întrebare. Ce e de făcut? Ok, ce întrebare aveai? Legat de ce vorbeam mai devreme, de contractele dintre suflete, dacă două suflete au un contract, de fapt, conjunctura în care are loc o conexiune de asta intimă, un act sexual, ai zis că are loc doar dacă e un contract între suflete, nu? Adică tu vrei să zici... Nu, întreb ca să pot să continui N-am înțeles întrebarea. întrebarea. Deci, un act sexual are loc doar când două suflete au un contract între ele în care să aibă acel act intim? 99% da, mai este 1% când... dar de obicei, oricine te conectezi la nivel intim e un contract. Dar mai există și excepții când efectiv ești într-o vibrație atât de joasă încât te identifici cu corpul și de fapt tu cauți plăcerea orgasmului respectiv. Și deci liberul arbitru nu mai intervine contractul? 1%. Nu, da, 1%. Mai puțin de 1%. Ok. Și atunci în industria pornografică actorii cu actrițele ar avea contracte între suflete care presupune întemeierea sau desfășurarea acestui act. Pentru cine? Acolo e un amestec. Pentru cine alege
acest lucru, că eu am mai zis, cine are foarte multă energie sexuală e healer. 100% e healer, dacă are prea multe? Nu știu ce să zic. De ce ai întâlnit tu pe cineva care avea și nu era healer? Noi cu toții suntem într-un fel sau altul healer. Da, dar văd varianta în care, după cum spuneam mai devreme eu, că nu e folosit în scopuri creative sau în scopuri superioare. Noi avem cu toții energie sexuală. Nu există om fără energie sexuală. Poate să fie și supraalimentată De către factorii externi. Mhm. Da, e altceva. Dar Deci- noi avem cu toți. Deci toată lumea are energie sexuală și revenim la ce am zis eu, toată lumea se poate vindeca singur. Deci suntem healer cu toții. Deci ține doar de cum o folosim. Cu ce scop. Da. Eu După părerea mea personală și umilă, sunt două posibilități la sufletele care aleg să experimenteze, să stea în foarte multe vibrații joase. Adică, cum ai zis tu, cei care fac filme de genul ăsta. Unu, a fost liberul arbitru și au venit cu niște programe pe ceacrele inferioare și și-a dat sufletul o situație să experimenteze și a fost liber arbitru pentru că ele au ales să oprească experimentul de suferință, de neajunsuri, de whatever, chestii de astea, pentru că s-au identificat foarte mult cu corpul lor, cu mintea lor, cu emoțiile lor și au zis, mai bine fac chestia asta. Am auzit multe păreri de genul ăsta, mai bine fac chestia asta, câștig mai mulți bani decât dacă mă duc să fiu vânzător la Lidl și... am vorbit cu o deci tipă... e și o parte materială aici. Da, da. Deci, din programe de nesiguranță, chiar am vorbit acum câțiva ani mulți cu o tipă dintr-o țară unde locuiam, care fix chestia asta mi-a zis. Decât să fiu vânzătoare la supermarket, am mers împreună cu trenul, că avea o femeie normală. A zis că merge în vacanță, avea un weekend să relaxeze, pentru că se simte foarte agitată. Mergea undeva în natură, foarte interesant. Se simte foarte agitată. Normal că a intrat în vorbă cu mine, normal că stătea lângă mine. Dacă într-un autobuz e cineva care are nevoie să vorbească cu cineva, fix lângă mine nimerește. N-are cum să nimerească în altă parte, ca să zic așa. Și din vorbă, căci era un drum de câteva ore, i-am zis că are un suflet destul de bătrân, dar e ceva o ține în cercul karmic foarte tare și este ceva ce nu poate să depășească de multe vieți anterioare. Și mi-a zis, ghiși ce meserie am. Știi? Și am zis, nu vreau să ghicesc. Spune-mi tu ce meserie ai, dacă vrei să-mi spui. Dar i-am zis că nu mă interesează meseria, cât i-am zis că tu lucrezi cu foarte mulți oameni, pentru că în energia ta sunt și lucrezi într-un mediu cu foarte mulți bărbați, pentru că sunt foarte mulți bărbați în energia ta. Și atunci mi-a zis cu ce se ocupă și fix asta a fost motivul pentru care a făcut chestia asta. Că decât să fiu vânzătoare la... Sufletul ei a ales să experimenteze, să se nască într-o familie cu foarte multe probleme și ea era necesar să lucreze cu lucrurile astea și între timp s-a răzgândit. O fugit de ele, cumva. Da. Sunt foarte multe de spus. E destul de stufos cum e cu energia sexuală. Din punctul meu de vedere este un act necesar, dar nu să, I don't know,
să te scurgi de energie, știi? Este un act necesar care poate să ajute două suflete la nivel vibrațional de curățare și purificare, dar pentru mine actul sexual poate să însemne și ca un cuplu să stea în pielea goală îmbrățișați. Sau pur și simplu să stea nu neapărat îmbrățișați, ochi în ochi, în pielea goală, sau sunt tot felul de practici. Pur și simplu o îmbrățișare, din punctul meu de vedere, este ca energie vindecătoare, este egală cu un act sexual, din punctul meu de vedere. Da, e o tranzacție care are loc când ești Da. în proximitatea câmpului energetic al altei persoane. Da, da. Și inclusiv un sărut, care e o chestie care pare așa, pare ușor materială sau care are legătură cu corporalitatea. Nu. Cuvântul e putere, e o vibrație care iese pe gură. De ce nu iese pe urechi cuvântul? Pun și o întrebare. Ca să nu zic pe altă parte, pe nas. De ce nu iese cuvântul pe nas? Cum era aia cu te ții de nas și cânți? De ce iese pe gură? Pentru că este un centru energetic foarte puternic, gura, iar sărutul înseamnă, din punct de vedere spiritual, cum e aia în Avatar, te văd, știi? Sărutul înseamnă te recunosc ca suflet suveran. E o formă de respect pentru celălalt. Păi și săruturile care au loc, nu știu, în copilărie, spre exemplu, în adolescență, care nu au, nu știu, sunt... Nu au aceeași pasiune sau profunzime, sunt mai mult chestii egoistice, să zicem. Știi că ies contracte și că nu degeaba ai întâlnit sufletul respectiv când aveai 16 ani. Da, dar întreb dacă asta e o excepție. Nu, vorbesc de sărutul și de ceea ce înseamnă corporalitatea în momentul în care ajungi la un nivel de elevare spirituală. Dar... Păi cred că odată ce ajungi la acel nivel de elevare spirituală, tot ce faci vine din energia aia elevată. Adevărat. Și nu. Depinde. Nu uita că noi am ales să trăim în niște corpuri. Corpul nostru nu e încă în 5. Mai durează până ajunge în 5. Sărutul nu este o chestie de excitație la nivel spiritual, ci e o chestie de ajutor a cuveni, nu știu cum să explic, a energiei care circulă prin chakre, te ajut să fluidizezi energia din chakrele tale. Păi și cum explici că ai zis tu că nu e neapărat o chestiune de excitație? Am zis că nu e de la un anumit nivel. În copilărie? Nu, dar indiferent, sărutul, nivelul chimic, să zicem, în momentul în care are loc acest sărut, Da. se produc automat substanțe, dopamină, serotonină, endorfină, Da, oxitocină. da. Cumva te ațâță, să zicem. Nu te ațâță, eu zic că te ajută. Eu zic că te ajută, deci dacă te ațâță e problema ta, înseamnă că ai energii foarte joase. Eu nu văd nicio... Gen îți schimbă chimia din organism, Da. astfel încât să te, nu știu, să ai impulsuri sexuale, într-un sens. Păi da, depinde de tine, dacă te duce la impulsul sexuale, faptul că s-a crescut nivelul de serotonină sau dopamină, mie mi se pare că în momentul în care îți crește nivelul de Și feromonii, pardon. că am Da, uitat și de- so what, sunt foarte benefici pentru întregul mecanism chimic din corpul tău, care noi ne folosim de corpul ăsta e o mașinărie.
Da, și când o anumită substanță e produsă, o să aibă anumite reacții în organismul tău pe care Da, tu o pe să care le tu le manifesti. observi, e treaba ta. Ți-am zis, din punctul meu de vedere, Sau din- poți să le observi, da. da, Dar sunt practic anumite energii care se nasc în interiorul tău și la un moment dat o să-și găsească expresie. de Părerea mea. sărutul e de două feluri, cum e și iubirea, sănătoasă și nesănătoasă, condiționată și necondiționată. Sărutul e de două feluri, egoist sau din frici, bă, nu mă pupi și pe mine, că nu știu ce, sau ca formă de respect. Știi, și îți dau un exemplu, nu vorbesc de pupa pe gură, vorbesc de sărut în general eu. Știi, în momentul în care primești ceva, un cadou și zici, dă să te pup. Nu tu, omul în general, lasă-ne pe noi, că suntem de pe altă planetă. Ca gest și ca emoție, sărutul e o formă de respect. Te respect, îți mulțumesc. De încheiere despre energia sexuală, nu mai știu dacă mai aveam ceva să mai zic. Probabil facem o parte a doua. Da. Mai sunt de zis probabil ce să fac cu energia sexuală, cum să o stăpânesc, cum să... Bine, asta nu știu dacă e neapărat de o întreagă parte, deși poate. Păi nu știu, zi tu, cum să... Tu ești bărbat. La femeie e mai simplu, să știi. Ce anume? Cu stăpânirea energiei sexuale. Zici? Da. Adică generalizez, nu toate sunt la fel, dar ca procentaj, femeile sunt mai... stăpânesc mai bine energia asta. Păi, din punctul meu de vedere, după cum spuneam, caută ceva creativ. Începe să te implici în procese creative, să creezi ceva, nu un copil, gen. Să creezi un proiect, o casă, un instrument, nu știu, Un instrument Orice. de suflat. de suflat, de nesuflat, de cântat. Glume. Na. Începe să nu-ți mai rosești energia aia, pentru că am observat că de fiecare dată când sunt implicat în procese creative, cumva e ca și un fel de tranzacție energetică cu Universul. Pur și simplu, cu cât creezi mai mult, cu atât creezi sau... Parcă nu se irosește energia aia, parcă aș putea să creezi la infinit, știi? Nu se simte că se irosește. Da, dar fii atent, iartă-mă că te întrerup. Că poate că omul nu poate să creeze, nu știe. Nu are bani Nu. să-și facă o casă. Da, ok, dar gen, trebuie să facă ceva creativ, pentru că cu toții am venit aici să Păi ce creăm, înseamnă să... ceva creativ? Că poate să Orice. însemne orice. Păi, Da, creează orice. Și faptul că îți faci curățenie în gânduri și îți creezi noi tipare, e tot un proces creativ. Faptul că faci munca interioară e un proces creativ. Pentru că trebuie să creezi ceva nou peste ce era vechi și nu ți servea, știi? Evident, în exterior cred că au loc în mare parte procesele creative. N-ai cum să nu găsești ceva, după părerea mea. Sunt atâtea chestii, atât de complexă lumea, atâtea culori, atâtea nuanțe, atâtea instrumente. Trebuie să găsești ceva care să te pasioneze și dacă omul s-ar investi complet o lună, 2 de zile în a-și găsi ceva creativ de făcut și se duce pe aici, pe acolo, se duce la festivale, se duce la un bar, nu știu, oriunde, unde se desfășoară aceste chestii creative. într-un bar se desfășoară chestii creative? Nu știu, poate că nu chiar în toate barurile, clar. Într-un Eu am fost într-un club. bar gen în Anglia. Era un bar unde în fiecare seară se cânta, veneau cântăreți și Și ce se bea în barul respectiv? artiști din toate... Ce voiai tu să bea? Eu beau ceai. Da, tu pe aici, dar era Da, ceai? mă interesa. Era un fel de club, nu era bar atunci. Era bar, se numea și bar, gen. Ah, Dacă interesează pe cineva, se numea The Whiskey Jar din Manchester. Și acolo veneau artiști din toată lumea. Efectiv,
din toată lumea, să își găsească expresie energiei lor creative în fața oamenilor. Și avea voci extraordinare mulți din ei. Se vedea autenticitatea, adică erau multe chestii pe care nu le auzeam sau le văzusem sau auzit doar ascultând muzică pe net, pe YouTube, pe Spotify sau orice altceva. În gen, erau chestii care se întâmplau pe viu și veneau din partea unei persoane individuale, într-un sens, știi? Fizice. Și asta m-a inspirat destul de mult la nivel muzical, la nivel artistic, știi? Nu conta, chiar nu m-a interesat că toată lumea consumă alcool. Chiar nu m-a interesat, știi? Vedeam de ceaiul meu și chiar se simțea bine energia aia, pentru că oamenii se distrau, nu erau scandaluri, nu erau chestii, știi? Și ăsta e un exemplu, nu? Poți să te duci într-o bibliotecă, habar n-am. Poți să te duci, să te plimbi, să vezi. Dar poți să faci un scaun, tot creație e. Poți Asta zic că e atât de simplu, nu? Desenezi, faci niște desene, tot creație e. Orice... Ok. Concluzia este? Păi nu, asta e tot ce poți să faci cu energia sexuală? Am crezut că ai terminat. Nu știu, nu. E mai delicat decât ca să o zici așa. Părerea mea, dacă e prea multă, te poate ajuta foarte mult yoga. Yep. Și tot felul de practici de respirație care să îți ridice energia sexuală din ceacrele inferioare spre ceacrele superioare. Caută să meditezi, caută să ai foarte mult timp în natură, caută să faci foarte mult sport, caută să mănânci cât mai sănătos, caută să devii observatorul energiei tale sexuale și în momentul în care e localizată acolo, întreabă-te de ce e localizată. Pentru că simte corpul nevoia sau pentru că e necesar, de exemplu, dacă cineva e într-un cuplu, din punctul meu de vedere, repet, e părerea mea proprie și personală, din când în când această conexiune cu iubire divină și cu intenție, fiecare act are intenția de a ne purifica sufletele unul altuia și a eleva sufletele, dacă se face din această energie, e binevenită din când în când și e binefăcătoare, după părerea mea proprie și personală. Dacă se face, hai că am chef, sau hai că mie îmi trebuie, știi? Sau nu știu ce, e clar că vine din ceacrele inferioare și alimentația ta nu e potrivită. O să pară ușor ciudat, dar energia sexuală poate să fie influențată și de alimentație. Sure. O să pară ușor ciudat pentru De ce? Pentru că sunt o grămadă de nu pentru tine, pentru produse unii. alimentare. Nu, da, gen pentru oameni, zic. Da. E plin de produse alimentare care conțin hormoni. Cum controlezi? Din punctul meu de vedere, așa o controlezi. Poți să fii intim cu soția, cu iubitul, repet, doar stând în lotus îmbrăcișați. Poate să zic cum, bărbatul stă așa, cum stau eu, și femeia stă cu picioarele peste bărbat și poate să arătăm poziția cândva sau I don't know. Și mai e o chestie, un trigger, că e necesar să precizez chestia asta. Și mulți oameni o să se regăsească sau știu cazuri. Cu cât cuplul este mai vechi sau au câțiva ani la activ, cu atâta mai puțin au chef unul de altul. Pentru că bărbatul nu mai are chef pentru că nu mai are programe. Zici? Da. Da, există cupluri în care femeia este capabilă să șteargă programe multe și bărbatul ăla, bine, nu vorbesc de cei iluminați, care nu au dimineața la prânz și seara dorința asta. Vorbesc de
cuplurile care au 17 ani, 10 ani, 7 ani de existență și nu mai simt atracția aia fizică. Pentru că, de fapt, atracția aia fizică era un trigger al sufletului. Mă întorc la ce am zis la început, știi? Ok. Ne vine un participant. Acum? Da, în 10 minute. Așa că, suflete luminoase, continuă să luminezi felul tău, suflet luminos. Și folosește-ți energia sexuală în scopuri mai puțin sexuale. Pentru suflet și nu pentru ego. Și sufletul nu face prostii. Nu e nimic. Nu știu. E glumă. So, take it easy, enjoy life. It is all love, you know. Yeah.